Salutare, dragii mei, și mă bucur foarte tare să vă revăd. De ceva vreme m-ați tot întrebat ce este cu acest pomișor, cum se numește, cum se îngrijește. Și știu că v-a atras privirile din simplu motiv că toate creșterile pe care le avea, creșterile noi, erau roșii. Dar am așteptat să vă fac un clip despre această plantă, despre acest copăcel, în momentul în care este înflorit. Și după cum vedeți, este un spectacol. Această plantă, acest copăcel, arbust, nu știu cum vreți să-i spuneți, se numește Photinia Red Robin. Și noi îl avem aici de aproximativ 4 ani de zile. Înainte să ne mutăm aici, l-am ținut chiar în ghiveci 1 an de zile și rata lui de creștere este destul de mare. Tocmai de aceea el poate fi folosit și ca și gard viu, dar în același timp și ca și plantă individuală. Și bineînțeles că dacă el este folosit ca și gard viu, asta înseamnă că are o rată de creștere destul de rapidă și bineînțeles că este destul de rezistent la tot felul de boli, dăunători, dar mai ales că se adaptează foarte ușor pe orice tip de sol. Și haideți să încep să vă spun exact cum să faceți să aveți cel puțin la fel de frumos ca și al meu pomișor, ok? Deci, Photinia Red Robin este o plantă cu creștere rapidă și eu pot să vă spun că substratul pe care îl avem noi aici este unul reavăn. E foarte important ca la majoritatea plantelor ca Photinia să nu băltească apa la el. Nu-i place un pământ lutos, dar în rest se poate adapta pe orice condiții de sol pe care le-am putea avea. Eu când am plantat-o, bineînțeles că am avut-o într-un ghiveci mare, dar la bază am pus un pic de pietriș pentru drenaj mai bun, dar în același timp și compost. În rest, nu trebuie să vă faceți griji, se adaptează pe orice tip de sol. Asta din punct de vedere al substratului. Din punct de vedere al luminii, eu ce pot să vă spun este exact ceea ce avem noi aici. Pe timpul iernii, Photinia la noi are undeva la 6 ore de soare directă. Pe timpul verii, undeva la 8 ore. Photinia, cu cât are mai mult soare, cu atât va avea cât mai multe frunze roșii. Acele creșteri noi vor fi mult mai multe roșii și florile, bineînțeles că vor fi mult mai multe pe pomișor. Noi, după cum vedeți, ia uite, atrag o grămadă de polenizatori. Florile sunt foarte frumoase, dar nu au un miros în mod normal deosebit. Nu atrage cu absolut nimic decât ceea de design și de frumusețe. Deci, cu cât aveți mai mult soare, cu atât planta va crește mai repede și va arăta mult mai sănătoasă. Asta din punct de vedere al luminii. Ce vă pot spune cu siguranță este că din moment ce ea este rezistentă la soare direct, asta înseamnă că este și rezistentă la secetă. Noi, în momentul în care am plantat-o aici, în acel prim an, m-am ocupat în mod deosebit de ea, am udat-o destul de mult în prima parte a anului, dar acum, de exemplu, după 3 ani de zile de când o avem plantat aici, nu mă ocup în mod special de udarea ei. Dacă nu plouă, nu știu, 2-3 săptămâni, ud toată grădina, dar nu în mod special Photinia, ok? Bun, florile ei, după cum vedeți, apar acum, în luna lui mai, la fel și creșterile acestea roșii, tot la început de primăvară apar. Singura problemă pe care puteți să o aveți cu aceste creșteri noi și cu care experimentăm în fiecare an, din cauza că evident se schimbă clima la noi, este că aceste frunze roșii, de fiecare dată când se face cald afară, ele cresc, arată spectaculos și apoi vine un vânt și o perioadă de îngheț. Și ce se întâmplă? Bineînțeles că frunzele acelea roșii se vor scoroji și vor arăta foarte urât, dar nu trebuie să vă îngrijorați din cauza că vor da altele noi și per total planta nu va fi afectată. Bun, una din marile probleme pe care poate să le aibă această plantă și pe care pot să vă spun că le-am avut și eu sunt afidele. Afidele adoră Photinia, dar doar creșterile noi. Așa că puteți să stropiți împotriva afidelor cu un insecticid ceva, dar în același timp Photinia mai poate fi predispusă la, și atenție că este o boală foarte gravă, focul bacterian. Trebuie să fiți atentă la ea în momentul în care se usucă rămurelele, să vă uitați la ea și să identificați dacă este focul bacterian sau nu, fiindcă focul bacterian începe de la o rămurică mică și se duce către planta, către ramura principală. Așa că trebuie să aveți grijă cu ea. Pe lângă focul bacterian, mai poate fi afectată de tot felul de fungi, făinare, dar nu în mod special. Eu ce probleme am avut aici au fost doar cu afidele și evident cu bătaia vântului, care la noi știți că suntem în câmp, bate foarte puternic și îmi usucă noile creșteri. Tunderea la Photinia. Eu aștept să treacă aceste flori minunate și probabil undeva la sfârșitul lunii mai o să
tai fotinia. De ce? Din cauza că fotinia, după cum vedeți, s-a plecat foarte mult din cauza florilor și îmi ține umbră la eonimusul meu și inclusiv la rozmarin. Așa că ce vreau să-i fac este să-i tund toate crenguțele și să mă duc pe mai multe ramuri goale până sus. Am văzut o metodă foarte faină de, aproape că este ca și un bonsai, de a tăia acest fotinia. Probabil că o să tai inclusiv ramurile acestea groase și o să las doar câteva și doar sus îl voi lăsa cu verde. Am văzut multe poze pe net cu aspectul acesta la fotinia și vă pot spune că arată senzațional. Cei care vreți să-l folosiți ca și gard verde, bineînțeles, după ce trece această perioadă în care frunzele, crenguțele acestea noi sunt roșii, puteți să-l tundeți, suportă foarte bine tăierea și o să vă arăt jos de acolo, mie inclusiv de la bază îmi dă lăstari noi. E o chestiune de alegere dacă vreți să păstrați fotinia ca și tufă sau să o duceți ca pe un pomișor, să o ghidați așa și să-i tăiați de lângă, să păstrați o singură ramură principală și pe care să o transformați în pomișor. Este doar o chestiune de alegere dacă aveți plante mici. Probabil dacă cumpărați o plantă la ghiveș care este ea deja formată ca și tufă, cu siguranță este un pic mai greu. Bun, cam atâta despre fotinia. Dacă aveți întrebări, vă rog frumos să le postați în secțiunea de comentarii. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat și la acest clip. Trebuie să recunosc că eu sunt foarte încântat de fotinia pe care o avem în fața casei. Până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ceau, ceau!